Povestea lacrimilor de crocodil. A fost odată ca niciodată, că dacă n-ar fi, nu s-ar povesti, la grădina zoologică Băneasa, un crocodil cât casa. Dacă asta vi se pare o minciunică, putem să-l facem cât o casă mai mică. Și ca să nu credeți că mă țin de glume, vă mărturisesc că avea și nume. Toți paznicii și Nea Vasile îngrijitorul îl strigau Doru Aligatoru. Pe botul turtit ca de știucă purta în ochii mereu adormiți un dor de ducă. Pasămite de-aia și zicea Doru, că în bazinul larg cu apă mâloasă se gândea departe, departe, la el acasă. Venise tocmai din America, se plimbase cu dita-i mașina și cu vaporul și se gândea mereu la fluviul său Mississippi, cu tot dorul. Grădina zoologică era primitoare și arătoasă. Îngrijitorul îi vorbea frumos și dădea pești până se sătura. Nimeni nu-l urmărea, nimeni nu-l supăra, dar nu era ca la el acasă. Într-o seară de primăvară, în bazinul alăturat, fu adus încă un crocodil tare neastâmpărat. Era un caiman, un fel de crocodil mai mic, pe care îngrijitorul îl boteză Ștefan. Cum îi dădu drumul în bazin, Ștefan începu să se bălăcească până umplu apa de bășici și strigă: Hei! Hei! Mai sunt și alți crocodili pe aici? Mirat, Doru Aligatoru scoase leneș din apă botul și se uimi cu totul. I se păruse lui sau cineva chiar încercase să vorbească într-un grai ce semăna cu limba crocodilească. Nu te speria, frate! Sunt eu, caimanul! Zise acesta văzându-l. Am traversat oceanul să vin până aici. Mă bucur că ne-am găsit. Deși sunt puțin obosit, să facem cunoștință. Sunt puiul de caiman Ștefan. Și de grabă își ridică o labă, iar ca aligatorul să priceapă, stropi după legea crocodililor cu coada și făcu jur împrejur numai apă. Neîncrezător, Doru Aligatoru veni până la marginea bazinului, își scoase o labă peste zid și, deși era mai mare și mai bătrân, îl salută timid. Mă bucur că ai venit. Și de fericire, din ochii lui triști de crocodil, căzu o lacrimă de un chil, iar apa dulce din bazin se sără de la lacrima asta puțin. Apoi, scuturându-și pielea solzoasă, Doru Aligatoru întrebă: Ce mai e pe acasă? Oh, toate bune, răspunse puiul de caiman. Dar bazinul ăsta parcă e un lighean, nu-i ca fluviul nostru cel lat, și văd că n-are nici pește de mâncat. Nu te necăji, ai să te obișnuiești și n-o să duci lipsă de pești. Acum vine îngrijitorul Vasile și ne aduce la gustare vreo 10 chile. Din păcate, o să devii lenevos ca și mine când mâncarea e pesăturate și-ți vine de la sine. Nu te mai furișezi să vânezi, dar nici n-ai să mănânci speriat că la rândul tău poți fi vânat. Orice ai drege, orice ai face, aici e liniște și pace. Fii binevenit. Și zicând acestea cu bunătate, Doru Aligatoru mai spori lichidul din bazin cu câteva lacrimi sărate, așa cam cât apa dintr-o căldare, și se lăsă la fund, tulburând mâlul. Pasămite
Nu-l deranjau deloc valurile saramurate, cu dita mai plăcile solzoase de piele așezate pe burtă și pe spate. Hei, prietene, mai stai, mai stai, strigă puiul de caiman, dornic de vorbă și năzdrăvan. Dacă n-avem dușman pe aici, zise el ridicând și cealaltă labă, înseamnă că jur împrejur sunt numai crocodili de treabă. De treabă, de treabă, de treabă, îl imită papagalul Ara, care tocmai urca în cușca lui de sârmă scara. Ara era acrobat și era în toate culorile curcubeului pictat. Te-ai plictisit numai cu crocodil, dragul meu, îi răspunse din cușca lui nebunaticul pui de cimpanzeu. Eu sunt maimuțoiul cimpoacă. Gata oricând de joacă. Îți promit, dacă te strâmbi, să te imit. O să-ți fiu prieten și eu... Răcni Gălbenică, puiul de leu. Văzând în jur atâta lume prietenoasă, puiul de caiman începu să se simtă ca la el acasă și de bucurie că n-o să-i fie urât și nici singur n-o să fie, vărsă și el o lacrimă de crocodil, dar pentru că era de-abia pui, numai de o jumătate de chil. Între timp, aligatorul, pe care îl mistuia în continuare dorul de fluviu și de-ai lui, își scoase iar botul și zise caimanului: Tare tânjesc după ținutul nostru crocodilesc. Spune-mi, n-ai adus de acasă cumva o periuță de dinți și pentru dantura mea? Căci după mâncare, resturile acelea supărătoare stau acolo și-mi umplu gura. Și tare mă mai supără dantura. Fiindcă, să fiu sincer, aici ar fi nemaipomenit totul dacă pluvianul mi-ar curăța botul. Și în timp ce aș lenevi la soare, pasărea asta scobitoare mi-ar curăți dinții ca un adevărat dentist, să nu mai fiu atât de trist, pentru că și dinții mă dor îngrozitor, spuse aligatorul, căscând o gură cât o șură, poate nu chiar atât de mare, și vărsând lacrimi de crocodil sărate, cum erau lacrimile lui toate, dar și amare. Nu mai plânge, zise Ștefan. Ai dreptate, și bunii mei părinți foloseau tot această periuță de dinți. Poate găsim noi pe aici o pasăre crocodil, un pluvian. De unde știi că dintre atâția prieteni care ne vor sări în ajutor, n-o să vină și pasărea asta în zbor? Apoi Nea Vasile le aduse crocodililor masa. Era duminică la prânz și noi, școlarii de clasa întâi, vizitam zooparcul Băneasa. Așa am aflat de la papagalul Ara, care ne-a povestit toată istorioara, de ce e trist dorul aligatoru și plânge dimineața la prânz și seara. Și e rușine de noi, copiii curați și cu minți, că n-are cu ce să se curețe pe dinți. De-aia n-a vrut să iasă din bazin, să-l vedem și noi, măcar puțin. Atunci, doamna învățătoare ne-a rugat pe toți să scriem o scrisoare către pasărea pluvian, ca să-i ajute pe aligator și pe caiman, din pământ, din iarbă verde să iasă și să le curețe dinții după masă, să-i dădăcească, să-i ciugulească drăgăstoasă, să le fie mai puțin dor de casă. Nu de altceva, dar de la dita mai lacrimile sărate s-ar putea inunda cuștile toate. Și noi, copiii, cine-am face fără grădina zoologică, unde sunt animale și păsări din lumea întreagă, viețuind la oaltă în pace?
Dacă v-a plăcut povestea asta un pic, scrieți și voi, păsării crocodilu, un plic. Și de la atâtea rugăminți, sigur o să vină în România să curețe crocodile din zooparcul Băneasa pe dinți.